Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi vom vorbi despre folosirea oțetului de lemn la noi în grădină. Vă voi răspunde la toate întrebările pe care le-am primit din partea dumneavoastră zilele trecute și veți afla cum se poate folosi oțetul de lemn în grădinile noastre ca plantele să fie cât mai sănătoase, iar recoltele să fie cât mai bogate și de ce oțetul de lemn este atât de bun, ce conține acesta, cum se folosește. Toate aceste informații le veți afla astăzi dacă rămâneți cu mine în următoarele minute. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Oțetul de lemn a fost folosit încă din antichitate. Nu este nimic nou. Acest produs a fost folosit încă din antichitate și toți grădinarii și legumicultorii, agricultorii l-au folosit pe vremuri. Însă cu timpul știm foarte bine că foarte multe soluții naturale au dispărut și au fost înlocuite de produse chimice care au intrat pe piață și iată că sunt din ce în ce mai multe și mulți grădinari și agricultori uită sau pur și simplu nu știu despre foarte multe produse naturale pe care le putem folosi pentru îngrijirea plantelor noastre. Oțetul de lemn este obținut prin aceeași metodă, inițial prin aceeași metodă prin care se obține și biocearul, adică cărbunele vegetal, da? Prin piroliză, adică prin tratarea resturilor vegetale la temperaturi înalte și acolo se degajă fum și acel fum, apoi prin răcire, el se transformă în lichid și practic oțetul de lemn este acel fum care devine lichid. Și acest fum lichid, adică acest oțet de lemn, conține multe micro și macroelemente care sunt atât de necesare pentru plantele noastre, dacă vorbim de grădină. Conține bor, molibden, magneziu, conține carbon, conține mangan. Oțetul de lemn se folosește în hrana animalelor, adică dacă se va include oțetul de lemn în alimentația animalelor, atunci animalele vor fi mai sănătoase, digestia lor va fi mai bună și numărul lactobacililor va fi mai mare și respectiv stomacul lor și tot tractul digestiv va funcționa foarte bine. Apoi, dacă adăugăm oțetul de lemn în hrana găinilor, ceea ce urmează să facem și noi, acest lucru poate îmbunătăți calitatea ouălor. De asemenea, oțetul de lemn se poate folosi, de exemplu, la groapă de gunoi, pentru că acesta elimină mirosurile neplăcute. Încă un mare plus. Oțetul de lemn se folosește de asemenea pentru compostare și inclusiv compostul nu va mirosi urât. Și prin folosirea oțetului de lemn la compostare, producătorul, despre care am vorbit și data trecută, acest oțet de lemn puteți găsi pe bio-geca.ro și producătorul recomandă folosirea a 10-20 de ml per 1 litru de apă pentru udarea compostului. Dar atenție foarte mare, compostul nu trebuie udat excesiv, ci în mod normal ca acesta doar să fie umed și nu foarte ud. Și dacă compostul conține corect și stratul maro și stratul verde, așa cum am mai vorbit într-un alt video, atunci compostarea va fi mult mai rapidă, iar acele microorganisme care descompun resturile vegetale se vor înmulți datorită prezenței acestui oțet și vor composta cât mai repede acele resturi vegetale. Dacă vorbim de plantele noastre, oțetul de lemn se poate folosi atât foliar, adică prin stropirea frunzelor, cât și radicular. Dar atenție foarte mare! Producătorul recomandă folosirea a 5-10 maxim mililitri de oțet per 1 litru de apă. Și dacă vorbim de 10 litri, adică la 10 litri de apă se folosesc între 50 și maxim 100 de mililitri de oțet de lemn. Nu se depăși dozajul recomandat de producător, pentru că oțetul de lemn este acid și altfel putem să ne ardem plantele. De aceea o atenție foarte mare, indiferent cu ce ne stropim plantele sau indiferent cu ce ne udăm plantele, că sunt produse chimice dacă încă nu ați renunțat la ele sau sunt produse biologice, întotdeauna trebuie să respectăm absolut toate informațiile pe care le găsim pe ambalaj. Și aici, inclusiv pe ambalajul acesta, se găsesc toate informațiile necesare pentru folosirea acestui oțet de lemn. Așadar, dacă stropim plantele noastre,
Ce se întâmplă cu ele? Având în vedere că oțetul de lemn conține multe micro și macroelemente, plantele se hrănesc, adică practic am mai vorbit odată ce se întâmplă dacă fertilizarea se efectuează foliar. Atunci acele micro și macroelemente care intră în compoziție fertilizantului acționează instant. Adică în acel moment în care am stropit plantele noastre, ele deja încep să acționeze. Am vorbit inclusiv cu prietenii mei care sunt fermieri. La începutul sezonului ei au avut probleme cu ardeii, cu vinetele, cu căpșunii și cu mușcatele. Frunzele au fost de un verde pal, plantele nu prea s-au dezvoltat bine și ei au dat până la urmă vină pe substrat, pentru că anul acesta au schimbat substratul pentru răsaduri și au spus că plantele nu s-au dezvoltat bine, adică răsadurile nu s-au dezvoltat bine și frunzele nu au fost destul de verzi. După transplantarea răsadurilor, chiar dacă acestea nu arătau bine, totuși a trebuit să le transplanteze în grădină la timp și apoi, după o săptămână de la transplantare, au aplicat oțet de lemn. Și doar după câteva zile, toate plantele au devenit verzi, frumoase și au pornit în vegetație așa cum trebuie. Așa că aplicarea foliară este instantă. Dar atenție foarte mare! Plantele care înfloresc nu se mai stropesc cu soluție pe bază de oțet de lemn. Așa că dacă plantele dumneavoastră deja înfloresc, în acea perioadă aplicăm doar radicular. Putem aplica oțetul de lemn foliar. După 2-3 săptămâni de la răsărire, dacă plantele sunt semănate direct în pământ, sau după transplantarea răsadurilor mai așteptăm vreo 14 zile și apoi putem să le stropim. Apoi mai putem aștepta vreo 14-21 de zile și mai stropim o dată, până la înflorire. Dacă este vorba de acele culturi care nu înfloresc, atunci sigur că nu avem niciun fel de restricții. Dacă, de exemplu, vorbim de salată verde sau de sveclă sau de morcov sau de alte plante care nu înfloresc, atunci nu avem niciun fel de restricții. Putem să ne stropim aceste plante pe parcursul întregului sezon la un interval de 14-21 de zile, adică 2-3 săptămâni. Și dacă aplicăm radicular, atunci rădăcinile plantelor se dezvoltă foarte bine, suprafața de nutriție crește, suprafața rădăcinilor crește și atunci planta se hrănește mult mai bine, plus oțetul de lemn conține micro și macro elemente și ca rezultat planta se dezvoltă foarte, foarte bine. Și per total, dacă aplicăm și foliar și radicular pe parcursul întregului sezon și aplicăm conform instrucțiunilor și nu depășim dozajul, atenție foarte mare, atunci inclusiv la roșii. Roșiile sunt mult mai dulci și gustul acestora este mult mai intens. Sunt mult mai multe fructe, fructele sunt foarte bine dezvoltate și la pomi, de asemenea, când s-a testat acest produs, pomii, fructele adică, sunt mult mai dulci și au un gust mai pronunțat. Oțetul de lemn este un produs care protejează plantele împotriva bolilor și, de asemenea, împotriva dăunătorilor. Este un repelent natural împotriva multor dăunători. Iată, prietenii mei au scăpat de acarieni. Castraveții lor au fost atacați de acarieni la începutul sezonului. După o aplicare, deja acarienii au dispărut. Probabil că nu le este pe plac mirosul acestui oțet de lemn și iată că au dispărut și acarienii. Eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Dacă aveți întrebări, ca de obicei, vă aștept în comentarii. Vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!